Bună! Astăzi vreau să facem un butter slime. Ca să facem un butter slime avem nevoie de spumă de raz, lipici, glicerină boraxată, ceva cu care să amestecăm, și Amos Clay. Pentru început vom face un fluffy slime și după aceea vom adăuga asta. Eu o să vă învăț și cum să facem un fluffy slime. Așa, trebuie să punem lipici, depinde cât de mare vrem să-l facem. Eu nu voi pune nimic colorat, nu-l voi colora cu nimic pentru că este cleiul colorat. Așa, puneți lipici, depinde cât de mare vreți să îl faceți. Așa. După aceea vom pune spuma de raz. Da. O agit puțin. Teoretic nu trebuie să fac așa, dar nu știu de ce face așa. Da. Așa, am pus eu această spumă de raz foarte ciudată. Bun, acum trebuie să amestecăm. Așa, și voi amesteca bine, bine. Așa, trebuie amestecat bine. Așa, acum l-am amestecat. Iar acum voi pune glicerina boraxată. Voi pune câte puțin, depinde și de cantitate, dar voi pune puțin ca să nu se întărească. Și dacă va mai trebui, voi mai pune. Mai trebuie, eu voi mai pune. Amesteci bine cu putere ca să se poată lega. Tot voi mai pune. Cred că de data asta va fi ultima dată când pun. Așa sper, cel puțin. Așa. Vedeți, deja începe să se deslipească. Dacă facem așa cu el, se ia tot ce a mai rămas pe vas și e ca și cum a făcut slime-ul. Aici mai trebuia puțin amestecat. Așa, gata, l-am dezlipit de acolo. Bun. Vedeți, este fluffy. Așa, iar acum urmează un pas destul de simplu. Eu nu voi mai face cu albastru, voi face cu roșu până la urmă. Vom lua cleiul. Putem pune cât vrem. Eu voi pune jumătate sau aproape jumătate. Atât. Bun. Și acum, în acest fluffy slime, vom pune cleiul. Da? Și îl vom amesteca. Și îl vom întinde. În timp ce îl veți amesteca, se poate și rupe. Dar nu e nimic. Îl
atenția loc. Dacă mai vreți, puteți să mai puneți glitter, vedeți. Bun, eu deja l-am amestecat și este gata. Este foarte butter. Se întinde foarte mult. Este, uitați. E super tare. Și acesta a fost butter slime. Dacă v-a plăcut, dați un like și abonați-vă la canalul meu de YouTube. Pa!